Renovezi greșit, pierzi bani atunci când vinzi un apartament. Dacă știi ce faci, poți lua chiar cu 10-15% în plus la vânzare. Uite care este diferența. Un cumpărător avea 80.000 de euro buget pentru un 2 camere lângă metrou și a ajuns să cumpere de 90.000 de euro la 30 de minute de metrou, doar pentru că era renovat. Mai exact, avea bucătăria mobilată, renovată și pentru un cuptor modern. Asta l-a atras, a luat o decizie emoțională. Dar stai puțin, asta nu înseamnă că dacă tu renovezi bucătăria, crește valoarea casei tale cu 50% sau chiar 10%. Știu pe cineva care a renovat chiar bucătăria, hotă, plită, aragaz, aer condiționat și tot nu a obținut prețul la care se aștepta. Ca mobilierul să-și scoată banii, ai nevoie să fii într-o zonă unde sunt deja apartamente nerenovate, urâte și tu ieși în evidență prin acest mobilier. Și mai ales nu alege nuanțe roz, de-astea foarte ciudate sau verde de-ăsta turbat, pentru că respingi oamenii. În schimb, consultă-te cu un designer. Sunt Adrian Ciorăță și te învăț cum să vinzi în câștig. Și ține minte, vânzarea începe cu un plan, nu cu un anunț.